ICS Shuhari organizează cursuri de karate pentru copii și adulți în stilul tradițional japonez Wado-ryu, o artă marțială care pune accent pe armonie, echilibru și dezvoltare completă. Aceste antrenamente nu sunt doar o mișcare fizică. Sunt o cale de formare a caracterului, a stimei de sine și a disciplinei profunde, indiferent de vârstă. În dojo-ul nostru, încurajăm fiecare practicant să crească prin metoda progresului de 1%. Cu fiecare antrenament, e suficient să devii cu 1% mai bun decât ieri. Iar cu peste 90 de antrenamente într-un an, aceasta înseamnă o evoluție reală de 90%. Nu vorbim despre magie, ci despre consecvență și perseverență. Cursurile noastre pentru copii sunt gândite special pentru a sprijini dezvoltarea fizică și psihologică de vârste fragede. Începem de la 5 ani, cu activități adaptate, jocuri care antrenează coordonarea, exerciții care construiesc răbdarea, atenția și încrederea în sine. Ne concentrăm pe dezvoltarea autentică, în ritmul fiecărui copil. Noi oferim o alternativă sănătoasă, echilibrată și profundă. La Shuhari, copiii învață cum să nu reacționeze impulsiv. Învață să observe, să gândească înainte de a acționa. Prin fiecare salut, fiecare tehnică repetată, fiecare respirație conștientă, copilul învață să-și cunoască propriul corp. Stilul predat este Wado-ryu, care combină eficiența tehnică cu eleganța mișcării și profunzimea filozofiei Budo. Forța nu vine din mușchi, ci din autocontrol. Instructorul nostru, Simionescu Alexandru, înțelege ritmul fiecărui copil. Antrenamentele se desfășoară într-o sală modernă, situată în București, sector 5. Lucrăm cu un program constant, atât vara cât și iarna. Aceste cursuri aduc beneficii pe termen lung. Copiii devin mai organizați, mai încrezători, mai calmi. Învăță să comunice clar și să-și exprime emoțiile într-un mod sănătos. Și nu este vorba doar despre copii. Tinerii și adulții pot beneficia la fel de mult de această artă. Prin Wado-ryu, adulții își pot reconecta corpul cu mintea. La ACS Shuhari, karateul este un mod de viață. Dacă îți dorești pentru copilul tău sau pentru tine mai mult decât un simplu sport, atunci te așteptăm cu încredere la ACS Shuhari.